Salutare! Ce faceți? Toate bine? Astăzi vreau să fac un tip de breloc. Unul din două bucăți și unul singur, care sunt doi. O să vă arăt procesul pas cu pas. Odată ce am tăiat bucățile, ne apucăm de lipit. Asta este lipiciul meu, care e făcut din produse alimentare. În caz că munca e făcută special pentru acasă și cum anumite persoane au copii acasă, nu toți, nu vreau să pun viața în pericol nimănui. Știți, copiii au tendința de, în caz de vă dau o mână de ajutor, au tendința de băga în gură lucrurile, având în vedere că sunt mici. Așa nu reprezintă niciun pericol. E făcut special pentru produsul meu, pentru că nu vreau să folosesc produse chimice, vreau să rămân cât mai natural posibil. Și primul pas, să lipesc între ele, dau un stras subțire de lipici, se vede în reflexie. Le lăsăm un pic la uscat între timp, pe care le vom lipi eventual. Stilul de muncă, produsele au fost făcute pe perioada de lockdown, când am stat închis în casă, nu aveam ce face. Și am zis, de ce să nu profit de ocazie și să facem ceva nou. Aș vrea să-l lansez în România, nu reușesc să fac singur